Da. Era să știu tot ce am scris aici. Nici o problemă. Cât îi dădeam la câinele meu, frate, să pădea cu litere. Săracul, bune. cred că... Da, serios, îi dădeam, eram... Nu fumați. Deci tot mai mult făcute și la noi, dar... Salutare! Stai, mai și o să mai zic eu. Lasă, hai, zi. Salutare toată lumea, eu sunt Luca și bine v-am găsit la cel de-al 3-lea episod din Orchard Podcast. Iar trebuie să, da, îmi place de fiecare dată trebuie să spun numele ăsta, așa că gen, nu pot să-i spun perfect din prima. Trebuie să fii British, domnule. Da, British Orchard Podcast. Un podcast interactiv despre nimic, cum știți, în care o să vorbim astăzi despre nimic alături de Luca Eu sunt Luca. și Andreea. Am uitat pentru secundă cum te cheamă. Mulțumesc! Apreciez! Vă rog, a apărut un podcast. Pentru început am să rog pe invitații noștri de astăzi, ca de obicei, cum mi-a rugat și pe ceilalți invitați, să se prezinte în 30 de secunde, nu mai puțin, nici mai mult. Da, deci cine vrea să înceapă? Luca, Fetele. Încep eu? Da, avem aici cronometru. 3, 2, 1 și... Salut, eu sunt Luca. Sunt elev în clasa 11-a la teatru, la Octav Băncilă. Și sunt ești! aici cu dragii mei colegi. Au trecut cele 30 de secunde, au trecut 23, dar pe 23 și 32, deci au trecut 30 de secunde. Și acum urmează Andreea în 3, 2, 1 și... Ok, eu sunt Andreea, acolo o să mă uit. Eu sunt Andreea, sunt în clasa 11-a la Băncilă, tot secția teatru, în clasă cu colegul meu Luca și în clasă cu celălalt coleg al meu Luca. Cu noi. Cu ei doi, da. Și... da, gata, asta e tot, Luca. Au trecut cele 30 secunde, fără 10 secunde, adică 20 secunde, dar este ok, deci Exact. ați depășit recordul până acum am făcut de Ștefan, care s-a prezentat în 15 secunde. Oh! Da, nimeni nu a reușit încă să prezint în 30 de secunde. Bine, asta e fix cum zicea Ștefan, e fix chestia aia de... te scoate în fața clasei, când vii la colegul nou. Da, prezintă-te și tu, spune-ne două lucruri despre tine. Hai. Te rog, spune-ne două lucruri despre tine și stresul ăla de fața clasei. Pentru început, aș vrea să discutăm despre o temă mai artistică cumva, că toți suntem la liceu de arte toți trei, în aceeași clasă, deși eu sunt la coreografie și ei sunt la teatru. O temă legată de teatru, că dacă totul vine de la teatru, am zis legat de teatru, să zic, da. Da, Era să știu tot ce am scris aici. nici o problemă. Despre teatru văzut de generațiile mai noi, dar la generații mai noi mă refer după 2003, adică de la noi în sus, cum ar fi, știi, nu mai înainte, nu mai înapoi, cum ar fi de la noi în sus, cum e văzut. Și din perspectiva de actor, știi, devii actor și faci teatru, ore de teatru și așa, dar și din perspectiva de spectator. Mă gândesc că voi fiind la teatru ați fost spectatori. Da, bine, toată lumea a fost spectator. Când mergea la Lucia Făru cu autocarul, No. stingeau becurile. Da, cunoaștem. Ciocolată pe tavan. Vai, da. La aia la Lucia Făru, nu știi că Cu e... ciocolată era. pe tavan. Nu, man, e Toblerone, îi zici că e Toblerone pe tavan. Ba da, n-am mai fost la Lucia Făru de vai de cap. Am frecventat Ateneu, da, mă rog. Da, deci hai să luăm pe rând. Cel mai bine ar fi să începem cu actor, că asta vreți să deveniți, mă rog, să zicem că asta vreți să deveniți, că așa și eu la coreografie, dar nu vreau să devin niciun balerian. Ok. Credeți că acum să fii actor este ceva de viitor, dar nu mă refer actor ca actor în filme, actor în piese de teatru. Teatru? În Bine, teatru. oricum toată lumea începe cu piese de teatru, dar mă refer strict numai dacă tu vrei să faci numai piese de teatru. E o chestie de viitor în momentul de față sau toată lumea se axează pe filme? Încep tu sau zic eu ideea mea? Ok, hai că zic eu. Acum, în teatre, actorii au început să fie mult mai privilegiați. Deci, eu zic că este mult mai ok față de cum era înainte, când, actorii nici nu erau plătiți foarte bine și, doi, era și văzută ca o artă destul de vulgară, așa știu.
pentru că actorii erau considerați adică erau considerați în toate felurile, bețivani, etc. Terminați, da. Exact. Uite, Cicu ăsta vine și el aici și vorbește în fața noastră. Măi, serios. Și s-a terminat și așa de greu, frate, să fii actor. Înveți o chestie, o spui pe scenă și după aia gata, primești aplauze și aia te duci acasă. Da, dar nu-ți gândeau că tu înveți și sentimente, trăieri, chestii, te pui în pielea. Bă, da, sincer, adică uite, cel puțin când mergeam eu la teatru și îl vedeam pe ăla că juca Vraciu din Cosmos sau ce juca el, mă uitam la el, râdeam. Bă, da, odată ce am ajuns la băncilă să văd cum e de fapt și în spatele a tot ce joacă actorul respectiv, să mă ferească Dumnezeu. E o muncă complexă. Normal că nu oricine poate fi, ai ani de muncă în spate și ai nevoie și de o leac de talent, că nu poți să... Bine, dacă muncești destul de mult, ajungi la performanță. Talentul, să știi că este un procent foarte mic. Exact. Talentul, cel puțin la teatru, din câte ni s-a explicat și ni s-a arătat și demonstrat chestia asta, talentul e undeva la 30% și restul de 70% e munca. E doar munca, trebuie să-ți rupi picioarele și să înveți texte și să... Îți bați capul acolo. Să-ți bați capul, da. Trebuie să ai și o memorie destul de dezvoltată. O, da. Asta e clar. O, da. Nu mai este cu ține minte poezia, ține minte cartea. Exact. Da. Da, e complex și cred că cel mai greu e să faci comedie într-un fel, să fii amuzant. Da, da. Și mai greu să fii amuzant decât să fii dramatic. Da, nu, și ca scenarii, e mult mai greu să faci un scenariu de comedie, a lumea chiar să râdă, decât să faci unul dramatic la care trebuie să fii... Păi da, la comedii ori o dai în porcării. Și asta e, de exemplu, la filme, sunt două tipuri de comedii. Ori sunt comediile bune, care îs bune și sau sunt comediile extrem de proaste. E fix o limită. Așa și la filmele horror. Ori exact. Alea de... îți vine să râzi când te uiți la el, cum era ăla care știa toată lumea că vai ce creepy aici, nu știu ce, cu ceva în Spania sau nu știu unde. Care, bă? Nu știu, ceva în Spania și a apărut pe Netflix, erau... Veronica? Cred că habar n-am cum să mai chema, care erau o porcărie orice. Da, exact. Nu-s cu filmele horror, nu e domeniul meu, pare rău, băieți. Și... da, sunt unii buni, cum ar fi Semne, dacă ați văzut. Bine, ăla e un horror, dar nu e un horror de la de sare fantoma în față, care sunt, într-un fel nu sunt unii, să zicem, cât de cât ok. Ăla e un de la care ține intențiunea aia de horror. Adică că e cu extraterestri, deci mai apare așa câte o mână, câte nu știu ce, știi? Ok. Dacă nu v-ați uitați la Semne, chiar e un film super bine făcut. Bă, eu cel puțin cu filmele horror am probleme din copilărie, adică am fost traumatizat cu filmele horror. De când eram mic și copilăream pe la țară, verișorii mei dragi și iubiți, dacă o să vadă acest podcast, mă terorizau psihic, adică eu acum nu pot să dorm cu lumina stinsă în halul ăsta, așa în 17 ani. Neironic. Știi că în cazul nu poți să dorm cu spatele la cameră, gen, trebuie să dorm spatele la perete. Mama e de treabă. Nu pot să stau cu spatele, mă gândesc, dacă tot mă uit așa, știi, stau cu fața, nu pot, chiar dacă stau cu ochii închiși, știi, dar nu pot. Ai senzația, parcă te simți o căldură așa în ceafă. O să am 30 de ani, că tot așa o să dorm, nu-mi pasă. Nici cu voi, sincer, n-am probleme de astea. Da, și tot de actori e mai ușor să te lansezi acum? Față de acum 20 de ani, să zicem? Acum, din punctul meu de vedere, este concurența mult mai mare, cel puțin pe partea de actorie. Și trebuie să ai noroc acum ca să ajungi undeva la un nivel. Trebuie să prinzi ceva. Exact. Trebuie să te cunoască cineva, să te vadă, să te instruiască ca lumea ca să ajungi. Într-un fel e nasoală chestia asta, că sunt oameni care sunt talentați, au lucrat o grămadă și pur și simplu nu au avut norocul ăla să-i prindă careva. Da. De cum ar fi, știi, 20% talent, 20% noroc și restul muncă. Doamne ajută, da. Nici asta, dar asta cred că e oricum în mai multe domenii. Mereu trebuie să ai o idee de noroc. Da. Da, bă, dar uite cum a fost ăsta Sylvester Stallone, care dracu, înainte să fie actor, era tot actor, dar de filme porno. Deci și l-a găsit cineva pe muleț și acum uite la el. Da.
Dacă l-a văzut așa, Exact. mă rog, nu întrebăm cum l-a văzut și ce tare Ferească-mă l-a văzut Dumnezeu el. cum l-a văzut acum pe el, în ce posturi și în ce... De-a zis, mamă, ce-ar merge asta într-un film. Da, nu, Asta e altceva, dar treaba lui, noi. da, au avut noroc. Și din punct de vedere ca spectator, să zicem, mai merge lumea la teatru? Acum, tineretul? Mai merge lumea. Da. Cel puțin din câte am văzut eu, la câte piese de teatru am fost, spectacole, mai se și chiar vine lumea. Da, vine... Da. Și, de exemplu, tineretul, să zicem, tineretul nu prea Nu, am asta văzut eu zic atât de tineret, implicat asta, în așa e partea faza, asta. Tineret. Băi, tineretul, uite, de vârsta noastră, cel puțin 16, 17, 18 ani, mai răruți. A tineretul, dacă vorbim de 25, 30, nu știu dacă e chiar tineret, dar oameni tineri, Da. da, mai întâlnești. Cred că pur și simplu ajungi la un moment în... Zicem că n-ai face cum facem noi teatru, n-ai face nimic, n-ai face nimic. Cred că ajungi la un moment oricum oricine ai fi în viață, fi gen, bă, mă duc la o piesă de teatru. Da, Adică nu cred că o să fie un mijloc divertisment până la urmă, cum ar fi teatru în sine. Nu cred că o să fie ceva de așa care o să ducă la un moment dat când nu o să mai meargă nimeni. Cred că mereu o să existe și peste 2000 de ani o să zboare ăștia de pe o clădire pe alta făcând așa. Tot o să duc. Mamă, ce-aș merge la un teatru virtual. Îmi trimit hologramă. Nu, sper totuși să se păstreze ideea de teatru clasic. Pentru că e frumos, bă, băiatule, e frumos. Exact. E altceva, adică uite, au încercat lumea să facă teatru în pandemie. Nu știu dacă ați auzit ideea să fie actorii să joace pe scenă și noi să vedem de acasă. Nu e aceeași chestie. Adică și ca spectator, dar și ca actor, te ajută conexiunea asta cu publicul, știi? Îți transmite o emoție, chit că unul mai râde, strănută, măsa, ce mai face el, știi? Te ajută chestiuțile astea și de acasă, adică mai bine îmi deschid Netflix-ul și... E fix aceeași chestie. Da, Am adică... mai văzut că au făcut și stand-up-uri, că mă uitam la unul, nu mai știu cum o cheamă, au făcut stand-up-uri de astea, știi, pe Zoom. Și ăia mai stau camerele închise, mai nu știu ce, și au zic că nu e aceeași chestie. Mă rog, la stand-up-uri când i-auzi că râd, înseamnă că ai nimerit, știi? Da. Și aici el făcea gluma și stătea și eram... E ca faza aia cu... asta ar fi una dintre glume cu Cristi Popescu, când era Dracula alea cu folclorul. Mama piraților, da. Da, adică nu știi la ce să te aștepți. Bine, oricum cu pandemia o să duc, că deja se fac chiar piese de teatru, iar se fac și balete, nu știu, adică trebuie să fii Gizelul peste o lună, cred că. Da. Acum, ca să continuăm tot pe tema artistică, să nu ne... Bine, oricum toate temele sunt în fel artistice de astăzi, ne luăm așa. Aș vrea să vorbim despre ceva mai diferit de teatru și mai contemporan, ca să zic nou, că teatru e de... Asta vreau să zic, că teatru e de sute și mii de zeci de ani, mereu au făcut teatru. Toate felurile posibile, da. La fel și cu muzica, mereu au făcut beat-uri din pietre sau din beții. Tragi la bătut în masă, da. Așa. La noi am observat că sunt tot mai multe clădiri, cred că ați văzut și voi, nu neapărat numai blocuri de astea, clădiri oficiale chiar, cum este, știți, clădirea aia de la ambulanțe din Tudor, unde se duc ambulanțele. Da. Sunt toate pline de street art, de graffiti pe ele, de la făcut ca lumea și am observat că la noi tot mai mult și tot mai mult și tot mai mult și... Nu fumați. Sunt tot mai multe făcute și la noi, dar și în restul lumii, că peste tot al street art. Am și o poză faină când m-am dus în Anglia, era o fetiță asiatică prin perete, știi? Un street art și jos era tot așa, una care arăta fix ca aia și am prins poză cu aia care se uita la... Pe bune? Da, și arată fix la fel. Bine, bă, da, asiaticii să... Da. Nu, dar o să arăt poza, arăta fix la fel, era fix îmbrăcată și asta, știi? Da, nu-s rasist. Bă, dar toți seamănă între ei, adică dă mama e de treabă, bă, Nu-s rasist, da, asiatic. Da, bă, dar nu-s rasist, exact. credeți-mă, bă, da, seamănă între ei, n-ai bine. Vezi că avem proba. Așa că nu pot să mai E comentez. filmată, nu de acum. Exact, adică de acum... Bă, nu-s rasist, bă, cred... Asta așa. De acum nu mai cum să te scoți, exact. Asta a fost cancel Luca. Bă, bine, dar chiar seamănă între ei, gata, deci nu s-a rasist, dar seamănă să-mi bag picioarele de acum.
Ajută street art-ul ăsta la dezvoltarea, la modernizarea unui oraș sau la aduce la cultura lui cumva, sau sunt pur și simplu chestii făcute pentru a acoperi gen o față urâtă a unei clădiri sau unei chestii? Cred că aici depinde fiecare artist. Știi, depinde fiecare om ce idei are. Ce vrea să transmită. Și depinde și de generații ce părere au despre chestia asta, pentru că dacă întrebi un bătrân, probabil, nu o să spună că vai, da, haideți, street art, acum, haideți, vă rog frumos, faci... Da, umpleți, domnule, pereți Da, ăștia exact. de culoare. Că... Îți dai seama. Acasă, nu aveți hârtii. Da, no. Nu, dar am observat că e tot mai mult, adică la noi, nu știu dacă știți, dar este o hartă. O hartă cu toate astea vopsielele astea, perete, am zis și eu, cu toate operele astea de street art, pot să le zic. Și te duci la una în alta să faci un traseu, știi că durează vreo 4 ori, mergi din Tătăraș până în Dacia, uite, nu știu dacă știți peretele de la Dallas. Da, ba da, știu. Dar sunt astea de la Moldomobila, de acolo, din Bularga. Da, mai sunt în Tătăraș, în Oancea, alea cu parașutele care sunt de mii de ani, alea cred că e cea mai veche. Mai sunt pe o grămadă de clădiri, mai este la pe Facultatea de Chimie, lângă Iulus, cu astronautul. Da. Da. Sunt destul de multe, vreo 20 ceva sau mai multe care sunt puse pe harta aia și mi se pare destul de interesant și mă gândesc cumva, nu e neapărat, nu e neapărat o... Asta... Asta vreau să zic, nu e neapărat o chestie care să ascundă urâtul din ceva. Că nu e numai vorba despre asta, știi? Hai să punem cea pe deasupra ca și cum ar fi asta și pui de față de masă. Pur și simplu oamenii creează artă și vor să îmbogățește peisajul cu atât mai mult. Da, pe lângă... Dacă asta simt oamenii, să transmit. Estetic arată super, adică... Da, pentru noi tinerii cel puțin, pentru noi îți dai seama. Așa să mă gândeam cultura, că ajută cumva, că tot e o parte culturală, zici, uite, m-am dus la muzeu și am văzut alea și acum vreau să văd tablourile de pe ziduri. Da, normal. Și ajută destul de mult în partea asta. Cumva. Bine, oricum cultura stradală a existat dintotdeauna. Nu știu, la noi nu a fost chiar așa scoasă în evidență, dacă stai să te gândești. Sunt țări în care e mult mai... dezvoltată chestia asta. Da, și toată chestia asta cu... Unde? În Berlin sau în Belgia știu că erau super multe street art-uri de astea. Trebuie să-mi amintesc, nu știu. Și în Franța sunt super multe. Da, dar Da, nu e neapărat numai de street art legat la cultura stradală, sunt o grămadă de chestii și toate alea de mănânci în street food-ul, care cântă, care nu știu ce, la noi se zice încă mai pe Ștefan 2, din care doar unul cântă ca lumea, e tipul ăla care cântă la chitară. Din față de la mănăstire? Sau... E tipul ăla care cântă la chitară, care la facultatea de nu știu ce, că am avut un articol. Cântă mai tinereal. Da, știu cine e, dar nu știu dacă poți pronunț numele, deci. Da, nu, așa. Și de exemplu, cu desenat pe străzi, când am fost eu în Londra, mergeam pe o stradă, nu mai știu exact cum era, în afară că avea strada aia, gândești că era o stradă de 2 km, zicem, un perete așa făcut. Era un tip cu dita mai șevaletul și cu atâta pânza și efectiv desena, dar asculta muzică și desena, dar n-avea nicio treabă cu nimic, știi, mai vorbea cu oamenii, mai nu știu, la noi nu prea vezi chestia asta. Da, bă, bine, dar la noi cred că dacă țară... faci asta, vii cu muzică și dansezi pe stradă, se uită ăștia la tine. Da, e de capul tău. Da. Dar am venit, adică, de asta zic, la noi în țară sunt privite altfel, sunt minți mult mai înapoiate față de alte țări, știi? Spre exemplu, uite, am venit din Vama Veche și ieri am fost toată ziua îmbrăcat în șalvari. Da, deci, și gândește când am fost la Iuliu să mănânc ceva și nu știu, coboram pe scări și toată lumea era, băi, dă-te, pisici, mă, cum să ieși așa de... M-a întrebat, au trecut niște țigani pe lângă mine, bă, ești femei, să moară mama, porți fuste de-astea. Mă rog, e... Da, nu, oricum, mentalitatea asta de judecat o să fie mereu la noi și nu o să scape cât o fi, că așa e românul, n-ai ce să-i faci. Sunt persoane care scapă și care nu au fost crescute așa și care s-au ieșit din bula asta, dar sunt o grămadă care nu pot. Da, bă, dar eu zic că odată cu timp o să treacă și generația boomerilor. Știi? Asta e faza, da. Și o să vină mințile tinere și o să... Da, măi, da, dacă tu ești crescut într-o sectă de asta în care ți se bagă ceva în cap, e foarte greu să te
să te desparzi chestia asta. O să-ți rămână într-una cu judecatul și Tu cu... așa ai fost crescut, tu așa ești obișnuit, tu așa o să te comporți. Exact, o să ți se pară normal și că așa ar trebui să fie toată lumea. Cum am vorbit și în primul episod cu, nu mai știu, cu David și cu Matei, că legat de educație și de profesori ăștia super comuniști, super așa, nu o să schimbi atitudinile lor la următoarea generație. S-ar putea nici la aia să nu se schimbi, pentru că de obicei următorii profesori sunt copii de profesori. Și poate eu crescut cu aia, știi? Da, bine, depinde și de educația pe care o primești acasă, știi? Asta e Aia ideea. te formează, Da. da, ca om, știi? Dacă ești crescut Mereu cu o să fie bătaie. oameni care o să judece, care nu o să le convine, care... Crede-mă că dacă ai... Londra e un oraș care e plin de toate rasele, toată lumea acolo, toată lumea e prieten, toată nu știu ce, și se vede că nimeni n-are nicio treabă cu nimeni. Poți să mergi un kilos pe stradă, să fii negru, să faci ce vrei, să fii asiatic, să nu știu bine, acum cu asiatic. Auzi, fii asiatic, domnule, dar Fii ce asiatic. rasist să-mi fac. Poți să, la noi, gândește că la noi, dacă, uite, de exemplu, eu, ați văzut când ați venit să construiesc niște blocuri pe acolo. Acolo sunt o grămadă de muncitori pakistanezi, chinezi, da, chinezi, nu mai știu, dar în zona asta. Și ei se mai plimbă pentru că ei vin și lucrează aici, dar cumva stau în zona de lucru, știi? Au acolo, știi, ca au chestia alea care dorm, mă rog. Și se mai plimbau pe aici că aveau liber sau ceva, mă rog, și i-am văzut că încetineau, eu mergeam, știi, veneam și am văzut că erau niște mașini în fața mea, toți încetineau, se uitau așa, să nu știu ce, să... parcă erau Măi, mașini parcă era străine. expoziții. Da. Asta nu cred că o să dispară prea curând și deși sunt o grămadă care zic eu nu sunt așa, nu sunt așa, Ai de capul lor. Ăștia, tocmai ăștia care s-a fișat. Nu, domnule, eu susțin oamenii și îi iubesc pe toți. Fix ăștia. Da, dacă spune la masă cu mine, nu-l mai susțin. Bineînțeles, că când afli adevăratul om din spatele dragi, nu știu ce vreau să zic. Afli omul din... Hai, de mă, măsa. De spatele Din vorbelor. spatele măsa, da. Nu, Da, în fine. trecem pe S-o Da. prins de idee, știu. probabil. sper. Oricum, oamenii de străinătate sunt mai respectoși, mai... Reticenți. Da, și nu se compară cu nimic, adică eu am fost în Londra, am fost 3 zile în Londra, știi? Mhm. Nu mai vreau să plec, efectiv, eu eram obișnuit dacă fac poze aici la mine pe stradă, să uite urât la mine sau să-mi vină să zic să le șterg. Acolo, Să le ștergi. da, că le-am făcut lor poze. Bine, înțeleg, știi, într-un fel, dar eram, nu știu, adică reacționau foarte urât, știi? Da, dar nu N-am ca și- pățit de multe ori cu șters, o dată sau de 2 ori. Dar au atitudini foarte proaste. Să uit la mine, de exemplu, dacă mai filmez ceva, că mai apuc să filmez prin oraș astea, se uită foarte geage și foarte urât și te intimidează, știi? Chiar dacă n-ar trebui să mă lași intimidat, mă intimidează. Când am fost acolo, eram cu sora mea, Marana, Hei, Smaranda, sora mea. știi, și mi-a zis, eram în metro și mi-am să fac niște poze și m-am văzut că sunt așa mai gen, mă simțeam prost să fac poze, nu știu, că fac poze că aici fiecare cu treaba lui, nu interesează nimic, că faci ce vrei cu viața ta și nu știu. Asta, că n-are nimeni grijă de capra vecinului. Exact. Sau cum e, așa, nu? Da. Da. Mi-a dat, că am mai zis odată într-un episod, tot nu dădeam seama cum să zic. Asta, mă, poate că în episodul 24 O să nimerești și tu. găsim ideea. Da. Și fiecare cu treaba lui. Și asta mi se pare că asta ar trebui făcut. Nu neapărat făcut, ar trebui să existe și la noi, dar... Bine, nu zic că nu sunt persoane care... Sunt oameni, dar majoritatea din România nu încurajează și nu văd chestia asta ca pe o... Cum ai în Londra, că toată lumea, da, băi, agă-ți Londra cere, oricum e Londra. Da, Poate hai. cu pași înceți. Foarte Ușor, ușor. lenți. Și zic la Fai. noi, că în Iași încă e ok, dar te duci prin București, Acolo mănânci e- și bătai în da. București, mâncat. Hai. te bagă și în dubă în București. Mănânci bătaie știneacă în București. Bine, București ca București, dar să te duci pe la sat. Atunci ați vezi ce amuzant e. Că vine că și faci și aici, unde crezi? Faci camera și ea. Da, Ah. într-un fel, dacă te gândești, nici nu deschiși foarte mult spre latura asta artistică și am impresia că dacă faci poze sau nu știu ce faci ca să îi urmărești pe ei Da, sau să-i nu știu faci ce. pe ei, nu știu ce fel. Nu, eu să fac poze că
mi-a plăcut cum stai și că fumezi acolo și că ești așa șmecher, nu că te căutai în agelul și trebuie să te găsesc eu. Asta serios. Da, dar asta e mare ideea, că fiecare trebuie să aibă treaba lui, dar toți au mai mult treabă cu altul decât treaba lor. Da, da. Bă, peste tot, e asta la noi e un nivel mult mai ridicat. Bă, ce să facem? Noroc că suntem noi diferiți, bă, băiatule. Da, dar știi cum e, că și ăștia care sunt diferiți pleacă, știi, când nu le place aici. Da. Oh. Și așa pierdem din populația asta diferită. Da, dar toți medicii, bă, sau artiști. Ăștia care Doctori. pleacă și nu văd un viitor aici, asta e faza. Da, și pleacă Sunt să-și care- fac un trai. Da, sunt care știu, au mai încercat, schimb mai așa și nu au reușit. Și și-au băgat piciorul. Da. Cel mai mare exemplu de asta, dar nu plecat în străinătate, știi că ăla cu metru de autostradă. Mhm. Da, da. Care, nu știu ce are, Spartan sau ceva, mă rog. L-au renunțat, nu mai a făcut nimic, nu mai știu ce, o demolat-o sau ceva, că nu l-a ajutat nimeni, Nu-l susținea. Nu avea destul, da, nu era destul de susținut. Știu și eu vorbesc de rup. Asta. Nu e fi sănătos. Soare afară. Exact, frumos. Hai să ne bucurăm de asta. Da. Nu știu cum am ajuns vorbim despre asta de la Striță, Vopsep, să nu mă știu. period. Da. var colorat pe perechi. E, Acum, spre final, aș vrea să vorbim despre ceva artistic, dacă stai să te gândești, despre filme, cinema. Da, despre un aspect la filme, adică ăla de sequels, iar cuvinte pe care nu pot să spun ca lumea și o trebuie să dau examenul. Spor. Parcă vezi că, ce unul. parcă vezi că o să-mi dea fix ceva legat de filme și de astea. Ce este acolo? Sequel. Sequel. Cum era că era? Hapcă, tac. Cunoaștem. Credeți că filmele, să zicem la mod general acum, pentru început, filmele se îmbunătățesc sau se strică când ies al doilea? Te referi la ideea de să faci primul film și după câțiva ani iese al doilea? Da. Bă, cred că depinde, adică uite, majoritatea filmelor după mine s-au stricat după ce a ieșit a doua parte, dar sunt și filme în care au reușit ceva și nu a tras filmul doar de ideea de a mai face unul, sau pentru bani, sau care o fi interesele. Da, că mă gândesc că mare parte, cel puțin la filmele astea care au avut mare succes, scot al doilea pentru bani. Cum ar fi, zicem Avatarul, că ar trebui să scoată acum 5 filme, ce că, mă rog. 5 filme. Nu știu, dacă te uitai Fai pe dic. IMDb, va apărea Avatar 2, Avatar 3, Avatar 4, 5, da. Și tot așa. Da, da, dar într-adevăr, cred că sunt filme care se îmbunătățesc, adică nu neapărat îmbunătățesc, dar rămân la același nivel. Cred că aceeași regulă se aplică și la seriale, dar mai mult se strică sezonul. Da, seriale parcă e altceva. Da, la seriale oricum e altceva, că e povestea mai lungă și nu știu ce, dar la un moment dat exact. începi să repeti povestea. Da, e calup de ăla de tot felul de chestii care adaugă și bagă, știi, și... Și mai bine. Da, acolo parcă vezi că se trage așa de păr totul. Da, și... exact. Nu se merită. Sincer, dacă ar fi în viața să fac un serial, bă, dacă fac un sezon, bă, să-l fac bine, dar să nu fac 17 și să fie toate... Măi, dar sunt și seriale cu multe sezoane care au prins la public. Gen, nu știu, Friends Friends-ul, sau da, la Friends mă gândeam și eu. dintre Ies astea. acum weekendul ăsta Friends cu Da. astea acum. Da, Am văzut. Da, Drăguț. uite, sunt o grămadă care o să ne jure acum că am zis că nu-i place Friends. De ce? Dar De nu știi ce, cât frate, hate părerea așa mea, da? Friends-ul. Pe bune? Deși au o grămadă de hate Friends. Ce are, bă, Friends? Drăguț. Da, sunt seriale astea, Friends, Seinfeld, să zicem. Bine, asta zic comedii mai mult, ce mai este? Dar cred că cam astea prind mai mult, cu Da. multe sezoane. Da, Că astea restul te pentru că astea- plictisesc. Astea prind pentru că e ca la desenii care ne uitam noi, desenii, filme de anul. Da. Mhm. Au de fiecare dată câte o întâmplare nouă, o poveste nouă. Da, fiecare episod e cam altceva. La film e aceeași poveste lungită, cum ar fi, uite, cel mai nasol
de fapt, două cele mai nasoale filme care au fost lungite și au ieșit super prost au fost în primul rând Fast and Furious. Hai să zicem că primele 3 filme 3-4. până a început să salveze lumea, a fost ok. Până la Tokyo Drift și nu mai știu care era. Când erau cu mașini, erau pe aceeași idee, nu știu, dar aveau ideea lor, baza lor. Și povești diferite cât de cât, știi, de exemplu, dintre Tokyo Drift și celălalt, din primul. Singura legătură care au avut-o între ele au fost mașinile și că la final s-au întâlnit cu, cum îl cheamă, Toretto. Dar în rest... Nu a avut. Dar după aia au început să salveze lumea. Și n-ai văzut acum, ați văzut trailerul la ultimul? Nu era... Se duc în spațiu, zboară cu o Poftim? mașină. Da, efectiv au o mașină cu rachetă ceva. Pe bune. Domnule, ce a ajuns și Ce a ajuns, Fast and da. Furious ăsta. Adică mi se pare că cel puțin el era un film despre mașini, despre legal racing și astea tunate și nu știu ce. Și au ajuns efectiv să salveze lumea să ia mașini, așa, pur și simplu să le conducă. Cred că 2 secvențe sunt cu mașini și restul împușcături și... Da. A, uite, sunt și filme ăsta, Maze Runners-ul. V-ați uitat? Da. M-am uitat la primul, cred. Da, și am văzut unul și am citit cărțile, da. Eu am citit cărțile, eu am văzut filmele, nu mă mândresc, dar cel puțin asta v-am zic, filmele, filmele chiar au avut o continuitate foarte mișto. Mi se pare mai janul ăla că luat așa ideea puțin de la Hunger Games. Da, cu labirintul, cu tot, da, e o leacă furată. E cumva un sequel, dar gen filmul primul e un sequel la Hunger Games, într-un fel puțin. Că e luată ideea de îs mulți, trebuie să rămână puțin, mor. Da, și cum se scape nu mai știu și... așa mult din Maze Runner. Țin minte cu labirintul ăla și că o plecat din labirint. La final sau ceva de genul ăsta. Spoiler alert. Film ieșit în 2016, cred că e o spoiler alert. Da, nu, și la Hunger Games tot așa au lungit-o. Primul film a fost, vreau să mă uit, m-am uitat de mult. Eu m-am uitat recent la Hunger Games. Mi s-a părut primele 2 filme ok, de la al 3-lea deja mi s-a rupt filmul și parcă nu mi s-a mai de părut. lungesc foarte mult, nu știu dacă ați văzut Westworld, serialul. Nu m-am uitat la Îl Westworld. recomand, dar e ceva, nu pot să vă explic, n-are sens să vă explic strict tot. Dar ideea e că are vreo 3 sezoane și la primul a fost ok, a doilea zice, dar la 3-lea deja îți duceau bălării. Da, uite, și m-am uitat la The Walking Dead, care are câte sezoane. Fai de capul de zilele mele dacă nu te doare cap când te gândești la The Walking Dead. Adică l-o tras bine, băieții, rău de tot, de mai rămas oață din serialul. Da, nu, sunt făcute pentru bani și probabil regizorul le face pentru așa și mai mult să-l ocupă marketingul. Îți dai seama. Echipa de marketing de asta ca să le facă bani. Măi, și mai sunt, de exemplu, serii de filme care au urcușuri și coborâșuri. Gen, ai primul film bun, al doilea, și al treilea iar încep să aibă chestii faine. Da, Mai parcă... rar. Rar întâlnit chestia asta. Da, al doilea să fie de... De obicei mereu a doilea e de la fel. Da. Da. Uite, serii care au rămas ca lumea până... Star Wars-ul, da, Star Wars-ul a fost ca lumea la început. Da, Filmele, primele filme. Da, bă, Înainte să... Ăla primul, când abia băgaseră efect. Da, atunci a avut și impact mare, că era altceva pentru toți oamenii, știi? Că era mic și s-a dus la cinema și a văzut lasere și de-alea care acum pentru noi nu sunt mare chestii. Că... bă, dar pentru ei, îți dai seama, dar tata e cel mai mare fan Star Wars, adică... Dar după aia au început să bage, nu știu dacă ați văzut ultimele filme cu Rey și cu asta. Da. E fix aceeași poveste reciclată. Cu tatăl ăla, că l-a omorât pe ăla și cu fisul și cu nu știu. E fix aceeași poveste care a fost la început. Că Darth Vader era fiul și era așa. E fix aceeași, numai că au băgat alte personaje. L-a stricat extrem de tare, din punctul meu de vedere. Da, acum am văzut, este separat Star Wars-ul, știu că este Star Wars cum a început cu 3, 4, 5, 6 sau în ce ordine a început și după aia vin povestea lui Han Solo, povestea lui, cum îl cheamă pe ăla, cu sabia așa și așa în sus. Da, sunt o grămadă de astea făcute la Star Wars, seriale și cu Mandalorianul. Da, nu. E foarte tras Star Wars-ul de acum, e Baby Yoda. Da, păi oamenii au văzut că au avut un oarecare impact și au zis că hai să luăm. Te-ai la Baby Yoda? Te-a prins? M-am uitat la primul sezon. Aveai sticlă cu... Da, aveam sticle, chiar nu știu, mi s-a părut drăguț, m-a prins porcăria aia.
Dar mai mult mă uitam pentru Baby Yoda, care nici măcar nu-i Baby Yoda, n-are nicio treabă cu Yoda, dar mă rog. Da, Nu, Star Wars s-a dus pe apa sâmbete grav și efectiv au așa o ață și tot trag de ea. exact, da. Dar din câte știu, parcă s-a oprit din făcut filme, a zis că ăla e ultimul care l-a scos acum cu Da. The Force Awakens sau nu mai știu care e ultimul. Sunt o grămadă, eu nici m-am uitat la ultimul. The Last Jedi, nu The Last Jedi, care... Nu. Oricum el s-a făcut, primul film e de fapt a treilea în serie și... Mhm. Da, Niciodată n-am înțeles Dar ordinea știi aia. că când a ieșit primul film prin 70, cred, 70 ceva, în Franța încă se decapita oameni pe străzi, cu ghilotină. Fun fact. pe bune. Da, când a ieșit primul film Star Wars în Franța încă se practica ghilotinarea. Ok. Știu că am scris asta la un moment dat. Am scris într-o ceva la franceză, la nu știu ce, într-o așa și eram, nu știu dacă ai fost, dar eram în clasă și erau, cred că între a 7 sau ceva. Și am rămas cu asta în cap. Da, ok, mai țin minte dintre 7. Când a ieșit primul Star Wars în Franța încă se ghilotinau oameni. Fiecare Discrepanță cu ce poate acum. între... Da. Da, în schimb, unde mi se pare că mai merg să scoată filme cum ar fi, și nu sunt chiar așa atrase, sunt desene animate, cum ar fi nu-mi vine, Shrek, Despicable Me. Cum să-ți dresezi dragonul? Da, Sau- da, acolo s-o dus și-o făcut și la ăla 30 de filme, cred că. Da. Eu am văzut doar primul și al doilea, dar... Și mai sunt filmele care sunt făcute după cărți, cum e Harry Potter, care e ok. Bă, la Harry Potter l-a ieșit la băieți fantastic. Harry Potterul chiar nu a fost tras. Nu, are- au avut cărți. Exact, Da, bine, a avut după o ce bază să se... de pe care să muleze pentru filme. Dar nu a fost și Hunger Games-ul la fel? Ba da. Bine, dar cred că la un moment dat s-ar putea așa aia să fi scris ca să tragă de poveste la Hunger Games. Tot ce e posibil, n-avem. Oricum, primele filme au cel mai mare impact. Cum Da. ar fi ele. Bă, eu vreau să mai scoată și dacă tot vorbeam de desen, vreau să scot, bă, băiatule, Motanul încălțat. Băi, ce mă uitam la Motanul încălțat. Motanul încălțat. Da, băi, foarte mișto Motanul încălțat. Da, ați observat cum s-au transformat animațiile în ultima perioadă? Că s-au M-am dus... uitat de mult. Măi, deci mă uitam acum la Tom și Jerry. Mă uitam recent. Arată știu la atât de ce te referi. ciudat. Da. Îs super... Cum eram când erau Parcă foarte desen de pe faini. Minimax. Exact, sunt proaste rău. Da, uite la Ben 10. Prima serie de Ben 10, când era cu Varsa, cu Rulota, cu primii eroi aia 10, acum au venit din cosmos cu ăla, cu X, cu... Ai Dar de ce, încă capul se mai de- dă Ben 10? Da, acum Ben 10 are 30 de ani. E amuzant tare să vă uitați acum la Are Ben 10. copii, eu divorțat de vreo 2 ori. Da, Trecut prin viață. Nu, e... era o idee că Varsa era sorsa de fapt. Și se vede, băi, de capul și zile mele și după aia nu știu, Plot s-au twist. măritat. Da, pe bune, băi, nu, au fost. uitat cu sorsa. Da, bă, da. Da, deci, Sweet home Alabama. da. Da, nu, da, am observat și eu puțin, dar am observat că se schimbă stilul de animat, de cum desenează. Și arată mai nasol, ei vor să arate mai bine, arată mai nasol. Bă, da, adică vor să le modernizeze, dar Arată nasol. Sau vor să le facă mai realiste, parcă. Vor să fie... Strică. Da, nu știu, mi se pare că nu mai are efectul ăla de desen animat. Cum era pe vremuri. Pe vremuri, parcă am 30 de ani. vremuri, domnule. Când erai tu tânăr, Andreea, ce Exact. deseni Cât erau? erau Mă atunci. uitam la ciudățeni. Vai, Vai, ciudățenii. Dar era ideea aia că ori prind desen ca lumea, ori prind porcării și nu mai uitam. Trebuia să nimeresc fix Exact. la ora aia, dar nu știam care e ora. Știu că trebuia să nimeresc la ora aia, ca să prind ca lumea. Și ca lumea erau ciudățeni, ăla cu... Erau aia cu supereroi, nu supereroi, erau copiii aia care aveau un tată care, gen Elon Musk, făceau o grămadă de porcării de astea. Copiii bionici? Da, De copii, da, ok. Da. nu mai știu ce mai era. Bă, mai era Tinerii Titani, ăsta, Mamă, Robot tinerii Boy. titani. Ăla cu cățelul, Vlogger. da, vai, da, baftă Charlie.
Era așa aia cu Marta vorbește, cu cățelul ăla care Vai, da, a Marta! mâncat supă cu litere. Cât îi dădeam la câinele meu, frate, supă de aia cu litere. Săracul, bune. cred că... Da, serios, îi dădeam, eram obsedat, am zis că te rog, vorbește. Dar eram mic, Vai ce de puteam să... capul, vai de capul la câine ăla, vai. Serios. Dai seama că câine era ceva gen Can I please get something else? Și aia de no, vorbește. Litere. Ia. Repetă după mine, Andreea. Măi, serios. Dai seama că... Și se uita la toți care mâncau crânțănele și erau fericiți, știi? Și era, ăla de băi- acasă, știți de mătă de mâncare? Uite, am mâncat supă alfabet azi dimineață. Hai de- Și la prânz tot supă alfabet. Și seara tot sub alfabet. Da, seara cu pui. Da. Era bonus. Și desert. Da, amuzant. Dar dai seama ce schemă bună de marketing a fost supă alfabet. Bă, tu îți dai seama Bă, câți exact. copii, în afară de Andrei, au mai dat la câini supă Neapărat la alfabet. clinică. Sau părinți care ziceau să hai să-i dăm la copil ca să vorbească. Da, cred că... Da, părinții care fac chestia asta cu pruncii lor. Asta e grav, părinți. măi. Model, tată, n-ai. Să ai copil de 2 ani să nu vorbească, îi dai supă alfabet, nu vorbește. Da, și cum ar fi următoarea zi să înceapă? Mama! Da, să fie, dragă mamă, bă, să-ți amintesc că ai lăsat ușa frigiderului deschisă. Și mi-a fost puțin cam frigut. Lasă, mă. Și asta zici că e ceva scenă din Simpsons. Amuzant. Săracul câinii. Nu vă mai gândiți, vă rog, uitați! Eu mă gândesc acum la câinele ăla când într-o zi să așezi în fund și gen. Iar de asta? Iar? Ia-o de aici, ia-o de aici. Și tu acolo cu lingura ca o mamă de... Măi, dar-i plăcea! Mânca! Stai, bă, la mânca? Da! Băi, dă-te, mamă. Bine, Că o toarnă pe gât. după câteva, câine așa după de câteva gât. minute mama lua și pleca și îi dădea crânțănele, vă dați seama că doar nu stătea câinele numai cu supă alfabet trăia. Mai știi. Da, îl hrăneam cu pufuleți și ceai, dar serios, adică... Ce copilărie. Ce viață au avut câinile ăla. De aceea el se întâlnea cu alți câini pe aia și vorbea, mamă, ce crânțănele cu pui și ce pliculețe am mâncat și eu mănânc supă instant. Drac era acolo, lipit de gard, săracul. Stergea la ochi, nu mai putea de foame, bea apă, dracu. Dar ce fel de câini? De la mic? Era bișon havanez, măi. Era Îți mai prindea mic și și câte o literă blănos. de aia în blană. Da. Dar era amuzant să ai un ciobănesc de ăsta, un ciobănesc mioritic, să ai de ăla și să-i dai spic alfabet și ăla și... De la cât masa, știi, și eu tot pică. Vrei să... Pică alfabet? Și ăla, dacă se ridic, te mănâncă Puiuțul. din 3 guri. Da. Tare. Nu o să uit niciodată de câini care mâncă. Da, nu, îți dai seama că Andreea nu a fost singura care a fost ăla și dai seama câți Bă, tu bișoni dai seama... havanez au mâncat supă. O, dar numai bișoni... Băi, lasă așa. Îți dai seama ce creștere a avut aia de la supă instant, de la supă la plic, când au scos aia serialul. Trebuiau să facă parteneriat, bă, băiatule, să facă Maghi cu serialul. Maghi. Da, tare. Și au mai fost așa cu vânzare, au fost în Zec și Codi cu gogoși. Toată lumea vrea gogoși după. Zec și... Zec Așa, și nu, Cody. nu Zec și Codi. Zec și Luther. Zec și Luther, așa. Cu Scape, da. Mă, dar eu vreau gogoașa aia picantă pe care o vreau, nu știu de ce, dar părea să o Bă, bună. da, îți dai seama. Sau v-ați uitat la Ed Sheeran cu Sfarmă Fălci? Haideți, bă, băieți, Cartoon Network. Nu mă lăsa mama să mă uit pe Cartoon Network când eram mic, îmi pare rău. Nici pe nimeni, bă, dar deschideam și televizorul noaptea. Păi na, Programele de după 12 pe Vai. History Channel. Da. Cu fai, doamne, man, dar îmi plăcea să mă uit la porcăriile alea cu crimi, cu misterii, cu nu știu ce, cu Bigfoot. Da. Man, aveam un serial cu Bigfoot când m-am uitat la porcăria aia, Finding Bigfoot. Și era așa o porcărie dacă stau să mă gândesc cât dramatizau aia, dar mi-a plăcut așa mult. Da. Copil fiind toți. Mai stăteam și așa că venea ăla că l-a văzut pe Bigfoot și era unul îmbrăcat în costum care făcea cu mâna așa. Măcar te încurajează, știi, să crezi în ideea să asta. Și pe aia, dar nu, că mai stăteam aici și mă uitam pe acolo, că așa-i prindea printre copaci, vezi cum e acolo în livad. Ah. Mai stăteam și mă uitam așa, vezi dacă vine Bigfoot acum. Mamă, ce aș face?
Mamă, ce l-aș filma și mai aveam PSP-ul și am o cameră PSP și mai stăteam din când în când așa să filmam acolo. Cum bă, dar am avut și eu PSP. Am o cameră pentru PSP. De bune? Da. Wow. De făceam vloguri când mergeam în excursii. Am Ce-ai un vlog vlog în pe grădina PSP-ul? botanică. Oh my god, Luca! Dar nu că era sau vlogul, că eram... Erai... Urmăreau o bestie, nu știu, și o bestie era ceva coleg, eu nu l-am de ea. Vai, ce bully, mă, fața și... Nu știu cine era. Da, și era wow, și vine asta prin junglă, acum aș fugeam pe acolo și aveam PSP-ul, așa era filmarea. Și săraca fată, bă, ce făcea din ea? Dar nu, chiar nu știa. Ei. Mai măcar parcă e mai bine că nu știa. Da, adică sper că nu știa, dar nu mai știu cine era și cum era. Copii de ăștia proști, îți dai seama. Da, ăștia, vai, de capul și de stelelor, nu interesează pe nimeni de ei. Nu. Mai Da. zine, Luca. Bigfoot. Mai zine. Dar nu mai am ce să zic, am rămas fără. Ah, Am rămas fără, nici nu prea primesc subiecte pe Instagram, mai bag de la mine, Adică idei. da, Nu o luați acum. da, nu prea am ce să mai zic, cam asta a fost, au trecut deja, stai că nu știu să calculez, 50 de minute, deci Bun. ok. Vorbești, nu-ți dai seama cât vorbești. Bă, pe bune. Eu la început ziceam, na, o să fac așa un podcast de 15 minute, o să vorbească câte puțin despre o temă, nu știu, și când am început să filmez cu băieții, m-am uitat, stai că s-a închis camera, a trecut jumătate de oră și noi abia început eu. Da. Dar ce bă, că a fost subiectul mișto, domnule, aplaudați-l pe Luca, spui efect de aplauze, ce undeu, da? Mulțumesc. Frumos, frumos, ceva fin. Merge ok, 100 de view-uri. Da? 100 de fapt, mai mult, nu știu, dar așa frumos crește, chestii de vară. E așa unul la 2 săptămâni, nu strică. Bă, ce vorbești? Și găsești lumea timp. Și nu e chiar un podcast despre nimic, bă, băiatul, adică E despre nimic, așa, ca să vorba ai un loc. vine. Ok, da, stai să e așa. E despre nimic, dar și când începi să vorbi despre educația copilor în România, monede virtuale, filme, arta actorului, te iei cu vorba. Da, asta e faza, că știi, cu vorba și tot vorbești, păi dar n-am dat din subiectul de Da, street asta, art asta e în... interesant, că eu pun 3 subiecte, dar ajuns vorbești vreo 10, da? Că vorbești așa câte o leac de fiecare. Da, deci asta, cam asta, iar nici eu nu mai știu să vorbesc, De despre niște acum. subalfabet. Da, uite, ai nevoie de Vezi că n-am subalfabet. mâncat subalfabet. Da, te-ar ajuta. Cam asta a fost pentru astăzi. Vă mulțumim că v-ați uitat, îi mulțumim invitaților că au venit și au vorbit cu mine și cu voi și cu toată Bravo, lumea Luca. și cu noi. Bravo, Andreea, felicitări. Felicitări, Luca, hostul nostru, Felicitări bravo. toată Da. lumea. Amuzant. Nu uitați să ne trimiteți să-mi trimiteți, Să-i trimiteți. cum vreți pe Instagram la orchard_podcast. O să fac eu un Instagram poll sau la ultima postare teme pentru următorul podcast care va ieși peste 2 săptămâni, cum a ieșit și ăsta, cum a ieșit și la data trecută. Și tot De data așa. asta, da, data asta reușesc să mă țin, că înainte când ziceam că postez într-o lună, cam alea cu Finding Myself, am zis că postez într-o lună, au trecut 2 luni jumate când am postat și acum tot așa cred că 2 luni au trecut de când și eu n-am filmat nimic, adică Ok. am filmat Da. un video, trebuie să le editez. Da. Da, deci asta a fost, ne vedem data viitoare cu ceva mai interesant sau mai puțin interesant, cine știe, cine nu știe. Mulțumim că v-ați uitat, bye bye! V-am pupat, stimați invitați. Stimați invitați. Stimați invitați! Stimați telespectatori. Vă pupați, stimați invitați! Invitați, domnule. Mulțumim că ați venit!